bucățel mic, care sări fix în fața mașinii. A traversat șoseaua. Nu a fost drăguț așa, dacă mi-era ta de atent și-o dăta. Păi. N-am înțeles niciodată. Când coboară din mașină, de la 0, ăla de la reci tot. Și zic, dar de ce trebuie să tot sfăcăiți și să-l așa? Nu, ca să fie la 0. Când pornești mașina, nu pornești pe el. Pentru că dacă ai lăsat ventilația la 1 și lăsat la 28 de grade ăla, știi? Când pornești motorul, trebuie să fie dat la 0.